Ia uite ce bogăție de fructe. Uite și acolo. Altă treabă. Ah! Hei! Ce frumoase sunt. Una. Ce drăguț asta. Poate îmi trece și mie răceala asta mai repede dacă mănânc fructele acestea. Da, unele au piele. Am văzut una în formă de inimă. Wow! Nu știu dacă se vede. Foarte bună și asta e faină. Unele au început să aibă viermișori. De-aia le mai selectez și ce rămâne să rămână pentru grauri. M-am săturat. Foarte bun. Mai las și la grauri. Poate mai vin și altă dată până, dacă nu se strică până atunci. Și mă bucur că am descoperit locoșorul ăsta aici sus, așa foarte intim. Aș putea să mai vin pe aici să mă cocoț. Numai așa, nu știu, să am și eu un loc în care să stau. De pauză. Parcă nu mai vine să plec de aici. E foarte relaxant. Am mai găsit una. O ultimă gustare. Asta a fost cea mai amară parcă de până acum. Ce ironic. Ultima gustare, cea mai amară vișină. Ok. Pa, vișinule. Mulțumesc, Doamne, pentru această masă minunată. Hei! Ah, nu. Ok, e cam îngust locul ăsta. Aoleu. Mă ajut să mă dau jos? Please. Can you help me? Îți dau vișine. Mi-a întors fundul. Am găsit și porumbar, dar încă nu e făcut. Abia aștept să se facă. Unele sunt un pic așa, dar e foarte acru. Ce-i pise? Veni să mănânci struguri? Nu sunt făcuți. Da. A, ce vorbăreață ești tu. Ce vrei, scumpa mea? Pare că a avut o zi grea.